Salut! Și bine ați revenit la Radio Show. Sunt DJ Fan, alături de mine DJ Song. Și aș dori să vă spun ce au spus unii despre noi. Deci, DJ Song, Da. ce au spus colegii și prietenii tăi când au văzut acest videoclip? Au zis că mă fac de râs. Că de ce ai luat pe prostul ăsta cu tine? Vă spun eu de ce. Fiindcă voiam doar să fiu alături de prietenul meu cel mai bun, DJ Fan. Și să fac pe voi fericiți. Nu-mi place ce zic băieții din școală sau altceva. Chiar nu-mi pasă. Vreau doar să vă arăt muzica cea mai bună. Deci, am văzut și eu câteva din comentariile de pe Facebook și mi-au spus și mie la școală, prieteni și care au mai văzut acest videoclip, că ne facem de râs. Cu ce ne facem de râs? Că noi facem un show adevărat? Noi facem ceva frumos? Îți spun eu ce. Cred că sunt geloși oamenii ăștia, că ei n-au avut mintea noastră genială de a face acest program. Dar Probabil așa este. Da. Deci nu ar trebui să ne complicăm și acest videoclip a DJ fost Fan. realizat. DJ Fan. Fiecare părerea noastră, da? Da, asta e părerea. Fiți atent, dacă vreți să ne urmăriți în continuare, vom face mii de videoclipuri, eu, DJ Fan, alături de DJ Song, și vom face multe alte videoclipuri care vom apărea și să vă demonstrăm vouă ce înseamnă să fii cu adevărat un DJ adevărat. Nu uitați chestia.